Vai, le vezi pe babi pe la autobuz. Vai, soră, nu mai pot. Vai, dar ce am postit 3 zile? Hristos a postit 40 și n-a spus la nimeni. Nici dracu nu știa că a postit. A venit și a zis, de ești Fiul Dumnezeu sau ții foame, fă din pietre pâine. Hristos nu i-a spus că e foame, i-a spus omul mai trăiește și cu cuvântul lui Dumnezeu. Asta e mijlocul Evangheliei. Iar finalul Evangheliei, v-am spus, vorbește de comoară. Despre comoară găsim 3 lucruri în Noul Testament. Comoara noastră stă în vase de lut, adică sufletul cu toate valorile lui sufletești și toată frumusețea lui duhovnicească care e veșnică și va rămâne pentru vecii vecilor cu Dumnezeu, stă într-un trup ticălos care se îmbolnăvește, moare, se descompune, miroase, îmbătrânește, se zbârcește și în cele de urmă rămâne vorba lui Părintele Cleopa. O mână de pământ împuțită în fundul unui mormânt. Dacă putrezește, că unii nu mai merită să putrezească. A început acum, de când cu eu și cu Coca-Cola, sardea sfinți din pământ într-o veselie, în loc să-i dezlege, să le dea foc, să se ducă pe lumea cealaltă mântuiți, de acum începe să le facă racle. Bă, Sfântul când face o minune, ori scoate un drac dintr-un îndrăcit, ori învie un mort, ori vindic un bolnav, ori vindic un epileptic, minunile nu-s de alea așa, dar am văzut eu, i-a săltat Batista pe față. A fi fost curent între urechi și nas, că așa e omul făcut, să intre cuvintele pe nas și să iasă înapoi pe gură. Sau pe urechi, sau intră pe gură și ies pe urechi. Sfinții sfinți! Când se apropia un demonizat de un sfânt, încreștina jumate de comunitate la minunea care o făcea sfântul. Ai văzut, scotea carnea de pe ei de întregul, îl băga în temniță noaptea și a doua zi avea carnea la loc. Ăștia sfinții. Vă recomand o singură viață de sfânt foarte frumoasă. Sfântul Clement, parcă este episcopul Ancirii, dacă nu mă înșel, a trăit sub 3 ighemoni, nu 5 ighemoni și 3 împărați. De 5 ori a avut scoasă carnea de pe el și de 5 ori Hristos i-a crescut-o la loc. Și a pătimit aproape 60 sau 70 de ani. Aceia sfinții. Nu ai mâncat Coca-Cola, ai băut ciocolată, ai băgat carne în tine ca purcelul și acum deja vrei să emani har. Finalul Evangheliei mai vorbește de o comoară. Și tot în Faptele Apostolilor. Un om a auzit că într-o țarină este o comoară. Nu s-a dus să caute comoara, s-a dus și a cumpărat țarina. Deci dacă știți că mântuirea stă în biserică și ține de suflet, nu mai îmblați laila, nu mai îmblați după cai verzi pe pereți. Știți ce fac creștinii? Ce înseamnă comoara? Comoara e Hristos. Creștinii nu vor să ajungă cu jertfă la Hristos. Vor miracole fără osteneală. Și ele vin, că dracul le face. Dar după aceea dai socoteală de 2 ori. De ce te-ai făcut îndoit, fiu al ghenei? Că te-ai dus pe cărările noi ale Evangheliei, ale diavolului. Și 2, dacă ai știut că este Hristos, de ce te-ai apropiat de El și apoi i-ai întors spatele și ai plecat? Deci vei fi bătut și de slugă hoață, și de slugă vicleană, și de slugă leneșă și nepăsătoare. Pentru că așa i-a spus Hristos în Evanghelie slugii sale. Și că, Doamne, ia-ți banul care mi l-ai dat, stăpâne. Eu am știut că ești rău, am știut că ești aspru, l-am îngropat, ia-ți-l înapoi. Și așa i-a spus Hristos, slugă vicleană și leneșă. Dacă ai știut că adun de unde n-am risipit și culeg de unde n-am semănat, de ce nu te-ai dus să dai banul la schimbători să vin eu să-mi iau dobânda? De ce ai încurcat pe alții la mântuire dacă ție nu-ți place să te mântuiești? Lasă-mi precoptilul în pace. De ce ai încurcat pe alții la mântuire dacă tu nu vrei să te mântuiești? De ce ai stat în calea lui? Aici vei fi întrebat.
Nu-ți place borșul de post? Umple-te cu carne. Nu-ți place psaltirea? Citește cancanul. Nu-ți place ceaslovul? Du-te la televizor. Dar lasă-l pe cel ce vrea să se roage, nu-i încurca mântuirea. Nu-i îngropa tu sufletul în pământ. Și atunci, când va veni stăpânul să-și ia dobânda, nici nu știi cum din unul bun te poate salva ăla pe tine. Că ați văzut bogatul ce făcea în flăcările iadului. Doamne, am 5 frați, dacă ajung și ei ca mine, auleu, îl luase deja pedagogia teologică, îl pălise misionarismul. Dar către cine? Cum v-am spus, le pădăm sinele, dar rămân eu. Către familia lui, către frații lui. Nu tai, că legea e lege pentru toți. Și ați văzut ce frumos i-a spus Avram. Are pe Moise și pe proroci, de ei să asculte. Prorocii n-au vorbit de pe pereți și Moise n-a vorbit de la el. Pe proroci la Duhul Sfânt, iar Moise a vorbit direct cu Dumnezeu. Și ce este scris, scris este. Ce este spus, spus este. Cum spune? Domnul a zis, Domnul a făcut, Domnul a vorbit, Domnul s-a arătat, Domnul meu spune, Dumnezeu spune, Dumnezeu zice, Dumnezeu a zis. E plină Scriptura. Cum își permitea atunci să vorbească cu omul față către față? Și azi când îl avem noi în potir, noi nu putem comunica cu el nici la vedere. Și atunci Moise n-a văzut nimic, că tunet, foc, furtună, ceață, fum. Și auzea doar glasul lui. Deci comoara din inimă este credința. Să nu vă bazați pe ideea că mergând la judecată cu un cavou frumos, cu podoabe și cu, așa cum spunem noi în tradiția aceasta ortodoxă, cu poduri, cu ștergare, cu... Vai, părinte, și că 30 de preoți au fost la mormântare. Va, râde dracu dat pe spate. Și uite, ateu ăsta, ce armată de proști și-a angajat aici să-i cânte venirea la mine. Băi, fraților, sunt oameni care au murit în războaie, nu li se cunosc mormintele. Sunt mucenici care au ars de vii. Sunt oameni care au înghițit apa, pământul, primejdea, textul de la proscomidie. Marea, dihăniile, cine le-a făcut la aia mormântare? Cine le-a pus lumânările la cap? Cine le-a pus colace sub soară? Cine le-a dat podurile la ieșirea din casă? Stați liniștiți. Iarăși râde dracu cu gura până la urechi și spune, formalism creștin. Comoara este credința. Dacă ai murit credincios, dacă ai murit ortodox, dacă ai murit milostiv, dacă ai murit serios, integru, cu frică de Dumnezeu, că dacă ai frică de Dumnezeu nu poți face rău la oameni, nici nu trebuie să mai spui patim. Omul care se teme de Dumnezeu nu fură, omul care se teme de Dumnezeu nu înjură, omul care se teme de Dumnezeu nu curvește, omul care se teme de Dumnezeu nu dă în cap, nu omoară, nu ucide, nu clevetește. Deci nici n-ai nevoie de e inutil. Aceea-i comoara. Și dacă inima ta e acolo, la credință, automat vei fi cu izvorul credinței cu Hristos. Dar, cum spune Evanghelia la final, cine n-adună comori unde nici molea, nici rugina nu le strică și furii nu le sapă, în zadar s-a ostenit. Căci unde este comoara ta, acolo va fi și inima ta. S-ar putea să vă găsiți comoara presub un cavou, cu becuri, cu televizor, cu aer condiționat, cu alee, cu trandafiri, cu pomi speciali, cu costume scumpe, dar s-ar putea să nu o găsiți în Împărăția Lui Dumnezeu. Căci va spune celor de-a dreapta, binecuvântați-i Tatălui meu, și celor de-a stânga, plecați blestemaților, că eu nu vă știu pe voi. Cu tot cu cruce la cap. Nu vă cunosc pe voi. Când noi scriem pe cruce aici, odihnește robul Dumnezeu. S-o crezi tu? Mai bine îi face ca la săpânța. Îi faci poezie că-i curvar, că-i bețiv, că-i borfaș, că-i golan și le pui acolo fiecare cu viața lui în versuri. Pentru că ne apropiem și am terminat timpul, trei lucruri trebuie să știți. Canonul mare începe la ora 3, vi se va citi imediat rugăciunea de început de post, până în sară, dacă vreți să mai gustați, gustați ce vreți și ce vă place, nu și încă două, trei zile după. Cine postește luni, marți și miercuri,
rânduiala veche, o știți, veniți și vă împărtășiți. Și chiar dacă nu sunt, este aici cineva să vă mai dezlege care v-ați pregătit, că voi știți care aveți voie și care nu. Pe urma vineri, sâmbătă, duminică, spovedim și spovedim pentru prima și a doua săptămână, după aia pentru finalul postului. Dar ce este important în post? Să ne schimbăm caracterul. Nu stau să explic eu omul ce fel de post, că e de bucate, că e de fapte. Isaia a spus scurt. Oprește nedreptatea, oprește lăcomia, oprește răutatea, împarte pâinea ta cu cel flămând, nu nedreptăți o slugă, rupe lanțurile nedreptății și acesta e postul ce iubesc eu. Isaia, eu nu știu ce vers, pe la undeva pe la 50, parcă. De ce v-am spus lucrul acesta? Ca să înțelegeți că postul este dietă atunci când nu e împletit cu credință, postul este regim medical când vrem să arătăm bine, dacă ne-am săturat de mâncări de dulce, dar totuși postim. Și postul este un semn de smerenie, că în ciuda flămânzirii Mântuitorului Iisus Hristos, ne înfrânăm și noi pe cât putem. Dar să n-alunecăm în comoara cealaltă a postului. Ouă de post, crembuș de post, salam de post, brânză de post, lapte de post. Deci în momentul când îți dorești acestea, înseamnă că de fapt le vrei pe celelalte. Du-te și mănâncă lapte și carne și nu te prosti. Când postești, mănâncă, cum spune Scriptura, pâinea usucă trupul, lipsa unde lemnului slăbește trupul, legumele spală și curăță creierul, că cu lumină din fotosinteză și hrana luminii, că așa o mâncau pusnicii și trăiau sute de ani, cartoful, fasolea, varza, să lăsăm toate scălămbăielile astea, nu mai știm cum să ne prostim, luăm magazinele la rând și când vin la spovedit, vin cu o listă, părinte, dar crembuști de post, îți de post. Da, pateu de post, îi de post, nu știu, Doamne, du-te și-i caută conținutul chimic, nu l-am făcut eu. Deci, să fim modești, creștini, serioși și vrednici. Amin.